Bună seara, dragii mei telespectatori! Tocmai ați urmărit un videoclip emoționant despre frământările și despre mișcările care sunt acum în România, despre meeting, despre dorințe. Vom discuta și noi la emisiunea noastră despre protestele care sunt în țară, dar și despre toate cele ce se petrec pe plan local, de exemplu despre conferința PNL cu proiectele care au stat la sertar până acum și vor să fie dezbătute, despre investițiile pe care le va face operatorul de apă, Apa Vital, despre dosarul Perla Neagră și despre știrile noastre locale. De exemplu, amplasarea băncilor din centru și toate cele trebuie nouă pe plan local dezbătute cum trebuie. Îl avem în emisiune pe Cătălin Cojocaru. Bună seara! Bine te-am găsit și pe telespectatorii noștri de asemenea. N-aș putea spune că este o seară bună sau o zi bună. Nu știu în ce măsură mai putem spune în aceste zile că iată, avem momente de liniște în condițiile în care se vede România este ruptă în două. Este agitată, pur și simplu. Este ruptă în două. Tocmai din cauza acestor diferențe de opinie și din cauza politicienilor care nu reușesc să se pună la o masă pentru a se angaja în discuții serioase și care până la urmă să aibă un numitor comun în legătură cu modul de guvernare a acestei țări. Am văzut că săptămâna trecută și mai ales la sfârșitul săptămânii sâmbătă, duminică, când a fost weekend, meeting mare în toate localitățile importante din România. Unii spuneau că e pentru ordonanță. Nu știu dacă îi întrebai pe toți care au fost la aceste meeting-uri și popularizate pe toate canalele de, și numai de știri, pe toate canalele media naționale, nu știu dacă știau mulți din manifestanți despre ce este vorba în acele ordonanțe, abrogarea ordonanței, dar cunoșteau despre ce e vorba în ordonanță sau nu. Oricum, erau niște frustrări, am văzut, erau niște frustrări adunate de ani de zile, de nedreptate, de hoție, de toate, și au venit acum să manifesteze. Bineînțeles, s-au lipit și partidele de opoziție, PNL-ul, USR-ul, eu așa le-am văzut, s-au lipit la aceste manifestații de stradă. Unii au spus că sunt dirijate din afară, sureșiști sau alte, că sunt plătiți. Ce putem vedea? O nemulțumire a maselor. Asta văd eu. Pe baza a faptului că s-a furat foarte mult în țară și acum s-a perceput ca fiind o eliberare a celor ce au furat. Asta spun ei. S-a manifestat foarte mult și s-a bătut așa pe faptul că ordonanța s-a dat la miez de noapte. Și adică ar fi fost ceva făcută pe ascuns. S-a polarizat foarte mult societatea, adică ești cu Dragnea sau ești cu Iohannis. Și dacă ești cu Dragnea e de rău și dacă ești cu Iohannis e de bine. Într-adevăr, președintele nu a avut un rol mediator în cazul ăsta. Dimpotrivă, l-am văzut ieșind în public, deci deja s-a situat deoparte a baricadei și nu a fost mediatorul între cei care au un conflict în societate. Probabil această ordonanță nu trebuia să fie, trebuia să fie trimisă cumva spre aprobare, în dezbatere, în Parlament și nu făcută totul sub o ordonanță rapidă, în câteva zile să fie dată spre legiferare. Dar ce văd și de la începutul instalării acestui guvern, dar de fapt de la câștigarea alegerilor de către PSD din decembrie, tergiversarea cu numirea
guvernului PSD. Întâi a fost doamna Șaideh și nu a fost nominalizată, s-a făcut după anul nou, s-a numit Grindeanu. Unii dintre reporterii la TV spuneau, bineînțeles, spunea așa, nu conta, sau dintre invitații în emisiune, nu conta dacă e vorba de ordonanța asta sau nu, oricum se găsea o cale prin care să se scoată oamenii în stradă. Ce putem trage noi concluzie? Că nu putem nici să-i acuzăm pe oamenii care au ieșit în stradă că sunt plătiți, sunt mituiți. Ce putem trage o concluzie? Doar este vorba o ceartă politică sau sunt niște neajunsuri a societății românești? Oamenilor le-a ajuns cumva cuțitul la os și imediat pot fi deturnați în așteptările lor. În această perioadă, evident... Pentru că guvernul ăsta totuși a dat niște legi. Mărirea salariului minim la studenți, niște mărirea burselor, gratuități pe mijloace de transport, mărirea punctului de pensie. Sunt niște lucruri, niște așteptări pe care poporul român le avea, cel puțin din ultimii ani de stagnare a veniturilor și de stagnare a economiei, avea niște așteptări de îmbunătățirea vieții. O parte de stabilitate ar trebui să fie. Măcar o perioadă de stabilitate economică. Uite că se iese pe stradă. În legătură cu întrebarea ta, ce concluzii să tragem? Sunt foarte multe concluzii, puncte de vedere exprimate în spațiu public, foarte multă dezinformare în această perioadă, mai ales pe rețele de socializare. Evident, fiecare are un anumit punct de vedere sau o concluzie mai mult sau mai puțin avizată în funcție de modul cum percepe aceste proteste și participarea tuturor elementelor din peisajul public. Adică mă refer aici la partide, la oameni politici și așa mai departe. Eu am stat și am urmărit cu atenție în aceste zile ceea ce se întâmplă și dezbaterile și mai ales discuțiile și implicarea celor de pe rețelele de socializare, pentru că dacă ar fi să avem așa niște concluzii primare, una dintre ele ar fi că pe rețelele de socializare implicarea a fost aproape totală și s-a văzut și se vede în continuare, pentru că lucrurile nu s-au finalizat. Încă țara mai fierbe, lumea încă mai este doritoare de vărsare de sânge. De vărsare de sânge, de a ieși în public. Sunt de altfel și declarații că nu plecăm până pe 13 februarie. Și așa mai departe. Adică mobilizări sau dorința de mobilizare, de a ieși în stradă, fie chiar și doar pentru o eliberare emoțională, psihologică, această dorință încă mai este. Și am observat această ruptură evidentă de o opinie chiar agresivă între cele două opinii, între cele două tabere, să spunem, unii care stau, se uită, urmăresc și dacă mai este cineva care îndrăznește să spună, doamne, până la urmă care e problema, nu înțeleg de ce ați ieșit în stradă și vor să înțeleagă lucrurile, adică care sunt motivele pentru care se protestează în România, iar ceilalți care în mod evident au ca principală misiune să mobilizeze, să-i convingă și pe ceilalți, pe prieteni, pe tineri în general, să iese în stradă și n-au nevoie de argumente, prea multe argumente pentru a explica Am făcut un experiment. Mă știi că am votat cu Iohannis și de așa și m-ai și cunoscut la susținător al lui Iohannis în o emisiune televizată când era. Am făcut un experiment sfârșitul ăsta de săptămână. Era o chestie, distribuim, vreți demiterea lui Iohannis? Și eu am distribuit. Nu vreau, dar am vrut să văd care e reacția. Am distribuit. În primul rând, vreo doi prieteni, marș și în jurătură din aia urâtă,
cu PSD-ul tău. Eu n-am nicio treabă cu PSD-ul, eu sunt penalist. Și ca gândire și... Deci nu am treabă. Nu vreau să-l demit pe Iohannis, am vrut să văd doar reacția. Dar reacția a fost dură și cu înjurătură. De ce? Puteau să mă întrebe, unul singur, mai matur, m-a întrebat, da, stai, da, cu vreo 2 ani erai cu hârtii de simpatii pentru Iohannis, sau cum se explică? Nu i-am dat explicații omului pe Facebook ca să, da, pot să-mi spun, am vrut să văd care este reacția dacă un om își schimbă părerea după vreo 2 ani de zile, să spunem. Dar nu trebuie să ținem la un lider de-a nostru ca la Dumnezeu, nu mai greșește cineva. Poți să vezi dacă cineva greșește sau nu, chiar dacă e lider și e președintele țării. Poți să distribui ceva, de ce să fie cu înjurătură? Aia am văzut. Bineînțeles, pe cei care m-au înjurat i-am banat, nu i-am mai lăsat. S-a ajuns prea departe și discursul public, mai ales pe rețelele de socializare, s-a radicalizat. De altfel și în spațiu public, în piață, acolo unde au fost proteste, manifestarea a fost radicală și prin sloganele care au fost afișate. Da, DNA să vină să vă ia, PSD, ciuma roșie, deci ceva... Deci, un apel, de exemplu, un apel la instituțiile de forță împotriva instituțiilor democratice este, să spunem așa, o problemă care ar trebui să ne dea de gândit. De ce s-a ajuns ca în România anului 2017, mai ales tinerii, să facă apel la instituțiile de forță, să ceară, iată, intervenția instituțiilor de forță, DNA-ul, parchetul, procurorii și așa mai departe, împotriva și în defavoarea instituțiilor democratice, cum ar fi, de exemplu, împotriva Parlamentului, da, să vină să-i aresteze parlamentari. Și este o chestiune generalizată, că dacă s-ar fi vorbit de persoane, de anumite persoane care, să spunem așa, sunt cunoscute în spațiu public ca fiind hoți sau nedemne pentru demnitățile publice, pentru funcțiile publice, așa cum, de exemplu, au fost scandate împotriva domnului Dragnea, aș mai spune, dar această generalizare, DNA să vină să vă ia, este foarte clar pe cine să... cine să fie luați. Erau proteste împotriva politicienilor. Uh-huh. Și dacă mergem mai adânc, împotriva politicienilor presupuși corupți. Da, dar neapărat PSD, ciuma roșie. Și mai ales PSD. Aici lucrurile trebuie clarificate. Chiar trebuie clarificate. Și mai ales cei care sunt în spațiu public, tinerii care doresc, să spunem așa, o anumită schimbare, ar trebui să-și clarifice mai întâi câteva din aceste chestiuni extrem de importante și poate vom discuta despre ele. Spune așa că partidele din opoziție s-au lipit acestor proteste. Eu cred mai degrabă că partidele din opoziție au încurajat și au organizat aceste proteste, chiar dacă... Pe vremea nu la USR, că PNL-ul nu știu dacă... Chiar dacă din declarațiile publice a reieșit această negare vehementă că noi nu am scos lumea în stradă, nu avem de-a face. În realitate s-a văzut foarte clar că și PNL-ul și USR-ul au sprijinit și îndrăznesc să spun că au condonat aceste în Parlament, acțiuni. Dacă ne uităm, mă scuzi, și în Parlament, dacă ne uităm, când trebuia să iasă cineva la o conferință de presă sau ceva, imediat membrii sau adunați de la USR, oameni de birou, nu neapărat parlamentarul SR, veneau rușine, puneau pe lângă ministrul respectiv tot felul de plancarde, cumva un mijloc de a ațăța fenomenul. Asta l-am văzut. Bun. Trebuie să înțelegem puțin unde ne aflăm. România, în momentul de față, se află la o distanță de 2 luni de zile cu aproximație de când au fost epuizate alegerile parlamentare. Da? În decembrie au fost alegeri parlamentare, ne aflăm, iată, în februarie, la o distanță foarte mică, de momentul în care, prin vot democratic, a fost stabilită o nouă majoritate parlamentară și o nouă guvernare. Uh-huh. Trebuie ca cei care ies în stradă să clarifice dacă România, statul român, trebuie să fie condus în continuare de
prin democrație parlamentară, prin parlament și guvern, sau, dacă nu, această democrație parlamentară să fie înlocuită cu altă formă de guvernare, fie prezidențială, fie, nu știu, deci, guvernarea străzii sau o altă, o altă noțiune, pentru că altcumva, dacă aceste lucruri nu sunt clarificate și poate aici sunt necesare discuții cu adevărat interesante, tocmai pentru a fi clarificate aceste lucruri. Dacă au fost alegerea cu două luni de zile, dacă în urma alegerilor a reieșit o majoritate, acum, în momentul de față, o majoritate PSD-ALDE, dacă această majoritate a dat o guvernare și dacă această guvernare s-a apucat de treabă, este greu de înțeles de ce, la câteva săptămâni de zile după alegeri, tinerii să protesteze, și nu doar tinerii, să protesteze în stradă și să ceară demisia guvernului și nu doar demisia guvernului, alegeri anticipate. S-au dat niște, niște momente emoționale, niște lozinci emoționale. Uite, hoții care au furat până acum vor să scape. Iar hoții sunt ăștia, Dragnea în legătură și toți cu, deci s-a deturnat. Deci această chestiune cu alegerile trebuie să fie clarificată. Ori în România sunt respectate alegerile, rezultatul alegerilor, și atunci trebuie pus capăt unei interpretări paralele, ori altcumva să fie instituite alte reguli și lumea să cunoască acest aspect, că degeaba mai vin oamenii la alegeri, că rezultatul alegerilor este facultativ și așa mai departe. Unu. Doi. În legătură cu hoția, asistăm la acte de hoție și de corupție, generic vorbind, da, și în particular unele dintre ele de notorietate, altele n-au fost nici până acum clarificate sau anchetate, din 90 încoace. Corect. În această perioadă au fost guvernări succesive, am prezentat într-o emisiune care partide și când au fost la putere. Toate partidele reprezentate astăzi, cu excepția USR-ului, au fost, care este înființat de... Proaspăt, nu că n-ar fi... Au fost la guvernare. Bun, dacă vorbim de ceea ce s-a întâmplat în România din 90 până acum, modul cum a fost devalizat banul public și economia. Economia cum a fost pusă la pământ, faptul că România a rămas fără păduri, faptul că în România... Industria grea s-a tăiat la fier vechi. A fost furat an de an. Ei bine, dacă ar fi să discutăm despre aceste chestiuni și să tragem o concluzie, ar trebui să avem în vedere toți cei care, din 90 și până acum, au fost stăpânii acestei țări, da? Și au fost la butoane responsabili, să spunem așa, pentru ceea ce s-a întâmplat cu România până acum. Este, aș spune, frumos și bine dacă acum, în 2017, generațiile noi s-au trezit la viață, da, și au găsit de cuvință să reacționeze și să iese, iată, în astfel de manifestări, în piața... Într-o astfel de revoluție, un pic mai de catifea. Revoluție, să spunem, a tinerilor. Dar s-a făcut mult paralel la revoluție. Dar trebuie să înțelegem, să cunoaștem foarte clar care sunt și revendicările, adică ce anume se urmărește prin aceste ieșiri în spațiu public. Da? Dacă pornim de la realitățile, de la evidențele din România, de la aceste manifestări de amploare la care au participat zeci, sute de mii de tineri, este bine, este de așteptat să aflăm și care sunt solicitările lor și așteptările lor, da? Care ar trebui să fie însușite de politicieni într-o formă sau alta, prin mecanismele democratice, așa încât lucrurile să fie rezolvate. Ori până acum, dincolo de aceste cuvinte exprimate în mod generic, să spunem așa, este hoție în România, o știm și noi, este
democrație, este dreptul nostru să, să protestăm, să manifestăm. Jos cu hoții, sunt slogane, cuvinte generice, dar ar trebui să aflăm și poate aflăm până la urmă și care sunt revendicările lor. În mod evident, dacă ar fi să facem o listă cu aceste solicitări, dacă ele vor fi conturate și exprimate cumva, problemele nu se pot rezolva într-o zi. Nu se pot rezolva nici măcar cu schimbarea actualului guvern, da? Să facem un exercițiu de imaginație și să ne închipuim că mâine cade guvernul sau că sunt organizate din nou alegeri. Ce se va întâmpla dacă PSD-ul va câștiga din nou alegerile? Da? Vom ieși din nou în stradă și vom protesta împotriva cui? Împotriva PSD-ului? Sau avem convingerea că doar un partid politic sau doar anumite partide politice din România au dreptul să guverneze țara și că doar acele partide din dreapta politică dețin, să spunem, și potențialul și cheia succesului și democrației în România. Am impresia că nu că din dreapta politică. Sforile care duc până la urma urmei cum ar vrea România să fie condusă de cineva din afară, de cineva din afară, de forțe din afară, nu sunt neapărat pe dreapta. Este o altă temă. Nu sunt neapărat pe dreapta. Sunt pe cei care este sunt o altă temă ce mai se întâmplă, slugarnici, sau cum mai se poziționează România în raport cu celelalte. Pentru că guvernul tehnocrat care a fost al lui Cioloș au fost oameni foarte bine mânuiți. Claudiu, este o altă păpușele, temă. Este extrem de dar important. Dar nu sunt de dreapta neapărat. Este extrem de important să aflăm și să fie clarificată această dorință pe care eu o respect și o admir, sincer. Această emulație din ultimile zile, această reacție socială extraordinară și spectaculoasă, trebuie să recunoaștem, spectaculoasă și bine organizată, atât de bine organizată încât ridică suspiciuni în legătură cu cei care ar putea fi în spatele acestor manifestări, atât din punct de vedere organizatoric, logistic, cât și din punct de vedere financiar. Niciodată în România din 90 și până acum nu au existat astfel de manifestări, o astfel de amploare și așa de bine organizate. Și trebuie să vedem că în spatele acestor manifestări sunt și niște cheltuieli uriașe. Dacă ar fi să citim așa doar mesajele de pe rețele de socializare, de exemplu, sau să vedem imaginile cum au fost primiți protestatarii în Gara de Nord, da? Da. Fie cu sandvișuri, fie cazare oferită celor care au venit din țară. Din partea cui? Sunt întrebări la care trebuie găsite răspunsuri. Deci se vede foarte clar, în schimb, o organizare puternică și cheltuiele asumate pentru aceste manifestări care, nu-i așa, se susține că... Acum s-au făcut, exact, fără să fie organizat nimic, e ceva spontan. Spontane, da? Care nu sunt chiar atât de spontane. Bun. Deci este foarte clar să ne clarificăm cu ce anume doresc, în special tineri. Este dureros să vezi copii, părinți care vin cu copii. Da, da, dar copii mici, sub vârsta școlară. Pentru a crea un anumit gen de emoție. Dar este dureros să-i vezi pe copii cu tot felul de afișe în mână, da? Destul de radicale, care n-au nicio legătură cu inocența vârstei și a copiilor. Copilul ăla ce să știe? Ce să știe el, Dragnea jos? Sau... Este dureros să-i vezi cu niște mesaje atât de radicale. Să vină atât din de ea radical, și cu copilul. Da? Dar, mă rog, aici ține și de responsabilitatea fiecăruia dintre părinții care au ales, nu-i așa, să îi pună pe copiii lor să protesteze cu astfel de cuvinte grele. Bun, trebuie, repet, clarificată această situație. Noi trebuie să ne clarificăm. Ce anume dorim de la țara noastră? Dacă aceste manifestări, să spunem așa, sunt un nou punct de plecare, da? Un moment de cotitură în istoria acestei țări, da? Momentul în care trebuie să
facem schimbări radicale în comportamentul public, politic și așa mai departe. Schimbarea de generație. Bine, trebuie să aflăm ce anume dorim, da? Și să vedem dincolo de cuvinte, să intrăm în concretul problemelor și să vedem cum vom face aceste schimbări. Și să vedem dacă admitem că democrația înseamnă politică, că politicienii înseamnă și democrația înseamnă să admite că sunt mai multe partide, da? Această diversitate politică și că puterea este preluată în urma alegerilor și că în urma alegerilor votul exprimă o majoritate și că majoritatea respectivă guvernează exact pe acest principiu al majorității și că minoritatea trebuie să accepte jocul deciziile majorității, evident în cadrul legal. Deci dacă este ceva de schimbat, trebuie să spunem cu subiect și predicat ce anume trebuie schimbat, cum trebuie schimbat și să admite că și actuala putere poate să schimbe acest lucru. Dacă nu, dacă apanajul schimbării, dacă apanajul binelui, dacă binele în România este reprezentat doar de partidele de dreapta, iar răul este reprezentat de partidele de stânga, adică de ciuma roșie, dacă vom rămâne în această paradigmă, atunci nu putem rezolva absolut nimic. Pentru că nu e așa, stânga politică este reprezentată de oamenii în vârstă, să spunem, vârsta a doua, vârsta a treia, oameni care au anumite convingeri politice, dar și anumite experiențe de viață. Și așteptări. Iar de cealaltă parte avem în special electoratul tânăr, dezamăgit poate din cauza că perspectivele în raport cu așteptările pe care le au nu sunt tocmai încurajatoare, să spunem. Dar este de neacceptat ca cele două structuri sociale să intre în coliziune, cum s-a întâmplat acum. Da? Da. Vedem, iată, la Cotroceni un meeting al, să spunem, al electoratului de stânga, neasumat de PSD. Da? Iar eu nu cred că PSD-ul, la stilul cum a făcut manifestări importante... Iar în fața guvernului, un meeting neasumat nici ăsta de partidele de dreapta, dar unde au manifestat în număr mult mai mare tinerii, da? Iar între cele două tabere se vede foarte clar, diferențele de opinie sunt radicale. Sunt radicale. Și s-a ajuns ca România să fie ruptă în două. Din cauza că, și revenim aici la responsabilitatea politică, din păcate România nu mai are președinte. Avem un locatar la Cotroceni de câteva săptămâni de zile care a abdicat formal de la funcția de președinte din momentul în care a înțeles să fie în stradă alături de protestatari, din momentul în care a înțeles că pentru viitorul politic al domniei sale este mai bine ca țara să fiarbă decât să fie liniștită. Din momentul în care a înțeles că dacă nu are guvernul său, atunci nici în România să nu mai fie liniște, nici în România ceilalți care au câștigat alegerile să nu poată să-și pună în practică programul de guvernare. În condițiile în care, din ianuarie și până în momentul de față, s-au întâmplat câteva lucruri bune, majore, pentru poporul român, da? Actuala guvernare a pus în practică câteva măsuri, vedem cu care vor reducerea taxelor, unor taxe și impozite. Măsuri extrem de importante cu impact major asupra populațiilor, iar pe listă sunt și alte măsuri la fel de importante pentru diferite segmente sociale. Și făcute cu un program bine stabilit, adică nu așa doar spuse, ci spun până la sfârșitul anului. Care trebuie implementate. Da. Eu, de exemplu, am câteva așteptări și urmăresc cu atenție câteva din măsurile anunțate.
Pentru că nu e așa într-un fel sau altul, pe fiecare dintre noi ne afectează, sper eu, pozitiv. Ori președintele muncește din greu ca aceste așteptări să nu fie îndeplinite, ca în România să fie haos, ca între partidele parlamentare, putere și opoziție, să nu fie înțelegere și s-a găsit acest subiect cu ordonanțele. Bănuiesc că dacă nu erau astea, era altceva. Se spune că... Bănuiesc. Așa se spune. Că dacă nu erau aceste ordonanțe, ar fi găsit cu siguranță un alt subiect. Probabil că da, dacă asta a fost agenda politică a președintelui, în mod musai să spun așa, în mod firesc că urmau alte acțiuni, da? Bun. Nu vreau să te întreb, dar inutil, dar vreau să întreb. Aceste ordonanțe erau musai acum de dat, ca să nu-i dai posibilitatea adversarului să te prindă. Depinde ce argumente vrei să citești. Dacă am urmărit, de exemplu, multe argumente de natură juridică, unde, să spun așa, lucrurile sunt mai așezate, opinia celor care înțeleg foarte bine lucrurile, dincolo de derapajele administrative ale guvernului, chestiunile sunt foarte clare. Sunt o serie de modificări care trebuie aduse la codurile penale, modificări rezultate în urma unor hotărâri ale Curții Constituționale, în urma unor derapaje grave din textele de lege. Pentru că așa s-au făcut modificări la codul penal, tot prin ordonanțe prin și asumare, alte. Prin asumarea guvernului. Da. E adevărat, tot așa rapid, da? Peste noapte. Și atunci nu s-a mai inflamat în mod evident nimeni. Însă, aceste modificări, într-un fel sau altul, mai devreme sau mai târziu, mai așezat sau mai pe furiș, cum spun unii din piață, ele trebuiau făcute. Sunt discuții în legătură cu abuzul în serviciu. N-aș vrea să reiau argumentele pro și contra. Sunt aproape convins că majoritatea dintre cei care au ieșit la aceste proteste nu cunosc astfel de amănunte. Nici nu cred că ar fi trebuit să le cunoască, pentru că nu este datoria. Nu, ei au fost și emoțional, nu logic afară din casă. Însă, le-au fost servite o serie de materiale emoționale, da? Care au prins. Au prins foarte bine la public, au creat o anumită emoție și o anumită stare de teamă, iar cei care au inițiat cele două ordonanțe nu au fost în stare nici să comunice intenția, nici să explice pe parcurs, nici să pregătească înainte, gestioneze această situație. Am în mod evident semne de întrebare în legătură cu demersurile celor care au ieșit la protest. Dacă inițial s-a scandat, s-a cerut ca aceste ordonanțe să fie abrogate? Aceste ordonanțe să fie abrogate. Și ceea ce s-a și întâmplat, una a fost trimisă în Parlament sub formă de proiect de lege, cealaltă a fost abrogată. Acum se scandează jos guvernul și nu e așa, protestele sunt anunțate că vor continua până pe data de 13, ceea ce indică faptul că scopul nu era ordonanță. Scopul pare să nu fie ordonanțele, ci un scop mult mai adânc, mult mai determinat, și anume schimbarea actualei guvernări, adică un scop politic. De aici am și tras concluzia că în spatele acestor demersuri sunt în mod evident implicate forțe politice. Am, în schimb, o nedumerire, o întrebare și, nu știu, poate ai tu răspuns. Cum se face că în România anului 2017 sunt posibile astfel de manifestări publice fără ca instituțiile abilitate pentru a informa, pentru a avea astfel de informări și la rândul lor să informeze guvernul, primăria Bucureștiului, instituțiile abilitate în sensul ăsta, fără ca structurile de informații din România să controleze
să controleze acest subiect. Cel puțin așa se înțelege prin lipsa de reacție publică, de exemplu a SRI-ului, în condițiile în care Serviciul de Informații al Ministerului de Interne a fost desființat, culmea, cu câteva luni înainte, da? Cum se face că sunt astfel de presiuni care până la urmă nu fac bine deloc României și se vede din toate reacțiile, da? Cum se face că România a ajuns într-o astfel de situație de instabilitate fără ca SRI-ul, fără ca președinția, fără ca CSAT-ul să ia în discuție, să-și pună întrebări, să dea răspunsuri, pentru că sunt primii care ar trebui să dea răspunsuri și fără ca aceste structuri să reacționeze. Este, CSAT-ul s-a întrunit cumva și să vadă dacă e pericol în România? Nu. Nu. În mod evident, s-a întrunit că vai de mine ceva pe buget. Dacă mai erau bani pentru nave sau nu erau bani pentru nave și trebuia neapărat bugetul să aibă nu știu ce, că altfel nu trecea bugetul. CSAT-ul s-a întrunit atunci, dar s-a mai întrunit sau nu ajungeau bani la SRI? Se vede foarte clar că România nu mai este reprezentată de președinte și interesul României nu mai este reprezentat de președinte. Am avut plăcuta surpriză să constat că un europarlamentar a făcut aceste oficii în Parlamentul României. Este vorba despre domnul Mircea Diaconu, independent, care a avut curajul și a avut o intervenție extraordinară și cred că acea intervenție a determinat o lipsă de reacție în forță, așa cum s-a întâmplat până acum din partea... Da, Monica Macovei zisese cu lecție bine făcută acolo. Da. De data asta a vorbit de corect. De fiecare dată, dar într-un fel corect. Monica Macovei a avut grijă să acuze poporul român, să pună poporul român într-o poziție extrem de delicată și nefavorabilă. Însă de această dată, aceste frământări din România nu au mai avut ca rezultat o rezoluție din partea Uniunii Europene. Probabil se cerea și așa ceva. Se dorea. S-a cerut. În regie. S-a cerut. Însă, iată, Mircea Diaconu a spus foarte clar, lăsați poporul român în pace să-și găsească calea, da? Pentru că nu e așa, are la îndemână instituțiile și instrumentele democratice necesare. Respectați poporul român și s-a dat pe sine exemplu. Nu? E așa, dacă ar fi nevoie de un infractor aici, eu sunt acel infractor. Mi-a plăcut foarte mult intervenția domniei sale, inspirată din fapte trăite, din fapte reale, da? Deși par desprinse dintr-un film, inspirate din propria sa experiență. Da? 2 ani cercetat, 2 ani judecat, un procuror care l-a trimis în judecată, deși știa și i-a spus că nu există niciun prejudiciu, da? Achitat după 4 ani de zile de chin, pe baza acestor derapaje legislative, care trebuiesc rezolvate, trebuiesc corelate într-un fel, da? Fie nu prin ordonanță, măcar prin lege în Parlament, dar observ acum, după ultimele dezbateri, că nici măcar în Parlamentul României nu s-ar dori o astfel de discuție finală. Adică, domnule, hai să clarificăm lucrurile, să le punem în ordinea firească. Trebuie să existe un binom de forță care să te pună la zid cumva, să te scoată vinovat, indiferent dacă ești sau nu. Să ți se facă dosar, să poți să fii prins, să nu fii un om liber, să-ți fie frică. Ai observat? Mulți care au fost anchetați, unii pe bune, dar alții nu, alții care, gen Mircea Diaconu, trebuia să îi se găsească ceva. Și dacă ne uităm la restul dosarelor, ceea ce urmăresc prin presă, nu e, eu nu sunt acolo, foarte multe sunt pe baza plângerilor făcute de cineva, l-a părât la procuror altcineva, stilul ăsta, hai să-l dau un gât la procuror și după aia procurorul las, că trebuie să facă dosar și să-l bage în pușcărie. E bun, nu-i bun, e vinovat, nu-i vinovat, trebuie să-l ancheteze. Delațiunea este un nou sport național de câțiva ani de zile. Este și din izvorâtă și din faptul că lumea a ajuns la capătul răbdărilor și că DNA-ul sau procurorii DNA-ul au ajuns un fel de eroi naționali.
în lupta anticorupție. Iar lumea, pentru că vin și la noi, la redacție, tot felul de oameni care întâmpină dificultăți, fie în raport cu autoritățile, publice, fie în raport cu... au, de exemplu, hotărâri definitive și nu sunt respectate, nu sunt puse în practică, sau pur și simplu constată un anumit abuz și prima trimitere este la DNA. Lasă că voi face plângere la DNA. E exact ca în istorie. Lasă că mă duc eu la vodă și îți taie capul vodă. Aici e DNA-ul. În legătură cu aceste evenimente din ultimele zile, sunt trei teze importante. Prima ar fi că, iată, ar fi rezultatul unor forțe și interese externe. Am citit câteva analize importante. În Ucraina așa a făcut. Din spațiul public. Nu pot să nu observ că seamănă foarte bine cu ceea ce s-a întâmplat cu Maidanul. Da, da. În Ucraina așa s-a făcut. Da? Și să nu uităm că Dodon a primit o hartă de la Putin. Uite, zona de influență a ta. Bun, asta coroborat cu... Da, pot să fie servicii secrete... Eu am citit, de exemplu, analiză... Străinii și din partea de răstării, nu numai din partea de apus. Extrem de interesant unghiul de analiză de vedere, și anume că există la nivel internațional, mai ales în Uniunea Europeană, o frământare în legătură cu politica noului președinte al Statelor Unite, cu Donald Trump, și că vizita lui Dragnea în Statele Unite a deranjat pe cineva? Ar fi deranjat enorm de mult. Ar fi deranjat în special statele din Uniunea Europeană, care nu împărtășesc politica anunțată de noul președinte al Statelor Unite. De altfel, este, să spunem așa, o grupare de politicieni și, dacă nu greșesc, premierul Canadei este în vârful acestei mișcări, care încearcă mai întâi să înțeleagă și o fac prin critici destul de vehemente la adresa Statelor Unite, încearcă să înțeleagă atât politica noului președinte, cât și eventuale pericole și urmări ale acestei politici. Ei bine, Franța, de exemplu, Germania, de exemplu, n-ar avea niciun interes ca România să se alinieze, așa cum au făcut Ungaria, de exemplu, cum o fac bulgarii, cum au anunțat-o și polonezii, că au de gând să fie atenți la propunerile și politicele venite din zona Statelor Unite. Deci nu au de gând să scape așa ușor România în zona de influență a noilor politici de peste ocean. Subiectul este cu atât mai sensibil cu cât România se află la granița Uniunii Europene. Și trebuie să o recunoaștem. România este un stat transformat, fără voința noastră, în piață de consum, în zona intereselor mai degrabă economice în piață ale statelor din Uniunea Europeană. Da. Este poate și explicația pentru care cei mai vehemenți dintre cei care și au ieșit sursă de astăzi în aceste zile la proteste, sunt cei din multinaționale. S-a văzut de altfel și acea scrisoare de protest din partea ambasadorilor unor state europene. Se spune că în spatele acestor nemulțumiri ar fi și unele măsuri economice luate... Păi, numai ne scoatem de sub jugul de piață de consum. Luate devenim pe picioarele noastre. Și aș da aici un exemplu care a fost vehiculat, și anume multinaționale sunt obligate să plătească începând din acest an 16% și pentru dividende. Înainte plăteau doar 5%, 16% pe venit, dar exportau, să spunem așa, veniturile, le duceau în străinătate și plăteau doar 5% pe dividende și atât. Ei bine, acum sunt nevoiți să plătească mai mulți prin aceste... Adică să rămână în bani, adică să rămână în România, da. Așa, mai sunt și alte modificări de natură fiscală care deranjează multinaționale și cred că aici ar fi... Nu când ar scoate profit. Nu scot într-atât de mult pe cât vor.
De profit? Oricum scot profit multinaționale. O altă nemulțumire este izvorâtă tot din ultimele măsuri guvernamentale. Majorarea salariului minim pe țară. Corect. Culmea, dacă această măsură îi bucură pe bugetar, pe cei care beneficiază de această majorare, de cei care au salarii mici și la una din emisiunile noastre spuneam că nu sunt specialiști la primărie, că nu vine nimeni pe salariul ăla. Și nu se complică, mai degrabă stă în mediul privat. Presiunea acestei măsuri se regăsește în spațiul privat, uh-huh. Da? Unde sunt patroni care reușesc să asimileze cu greu aceste măsuri guvernamentale date cu prioritate pentru sectorul bugetar, dar salariul minim brut pe țară oricum este obligatoriu pentru toți, da? Și pentru mediul de afaceri. De exemplu, la RAGCL, dau un exemplu. Da. RAGCL Pașcan. Sunt probleme serioase. Nu se pot scoate salariile care sunt. Pentru a asigura salariile în contextul în care mulți muncitori, cei care intervin pe rețelele de termoficare și așa mai departe, erau și sunt plătiți cu salariul minim. Da? Și au o creștere cu 20% și n-au de unde să scoată aceste diferențe pentru a acoperi salariile, fie dau afară, fie vor găsi alte măsuri în contextul în care nu se majorează prețurile la utilități, la servicii, la căldură. Da? Și chiar am cunoscut persoane, au spus lucrul ăsta, cunosc persoane care au zis, doamne, am probleme serioase din cauza acestor măsuri guvernamentale care fac bine într-o anumită zonă, adică statul poate plăti cu bani tot de la noi luați. Da. Așa, dar în ceea ce mă privește, eu nu pot să asigur aceste noi cerințe salariale impuse de guvern. Deci, și din această zonă sunt acumulate o serie de nemulțumiri, da? Pe care le regăsim, iată, în piață, în stradă, la aceste manifestări. Și, mai nou, un segment care nu este deloc de neglijat, al IT-ului, uh-huh. Unde, de asemenea, sunt reglementări noi care fac diferențe între IT-știi, cei care fac programele, da? Și cei care le utilizează. Și cei care încearcă testele uh-huh. de programe. Cea de-a doua categorie nu mai beneficiază de acele utilități, de acele reduceri de taxe. Și se spune că acești IT-ști ar fi oferit suportul de multiplicare al mesajelor și nu doar în aceste zile de protest. Deci, într-un fel, în aceste zile s-au adunat și nemulțumirile oamenilor, da. Și, de ce nu, dorința de participare, iată la Iași, da? Da. Oraș studențesc, 25.000 de oameni în aseară, da? În stradă. Studenții sunt ușor de... Țin minte emoția care aveam și eu când eram student. Hai să mergem la Târgu Mureș, când erau atunci evenimentele din Târgu Mureș. Un profesor universitar a urcat au fost la balcon atunci. Sunt ușor de influențat, nu de manipulat. Țin minte că atunci când au fost au fost atunci în anii 90 cu cofariul bătut la Târgu Mureș. Era piața plină și cineva a venit foarte entuziasmat. Hai să mergem, avem 5.000 de studenți, hai să mergem în Târgu Mureș. Un profesor universitar de acolo a spus, nu avem nevoie de așa ceva, le dăm apă la moară, stăm aici, manifestăm, nu vă urcați în trenul, nu plecăm acolo, nu facem război în Târgu Mureș. Și ne-a potolit. Ei, mă gândesc că și acum, tot la fel, hai să ieșim în piață. Hai, ni se mai dă un ceai cald, ni se mai dă o felie de pizza, mai venim cu copiii la plimbare, sunt și nemulțumirile noastre, este și o socializare. M-am uitat, manifestările nu sunt violente, totuși. Au ieșit cu copii. Au desenat pe asfalt cât era ziua. Excepția acelei seri când au fost... Prima seară sau a doua seară când au încercat niște bande de huligani, cum mi-au spus la un moment dat, niște spărgători de manifestații. Să știți că totdeauna când sunt manifestații, sunt și din ăștia. Organizați sau neorganizați sau prin spate organizați cumva, nu știi cine. Foarte agresivi.
când da, am văzut cu un trag de gard și cu câtă o isterie generală și cu câtă răutate. Sunt. Din acest motiv nu mi-aș duce copilul. Din acest motiv nu mi-aș duce copilul vreodată la o manifestație sau la un meeting. Mai ales dacă este minor. Dacă este la liceu, cât de cât, hai că cine a discutat să-i faci un spirit civic. Dar tu, copil de 4 ani, să te duci undeva unde poate oricând să vină un din ăsta, să arunce cu o piatră din caldărâm în capul lui, tu te duci cu el la manifestație ca să-l înveți ce. Nu poți să știi, acolo poate, într-o mulțime, acolo pot degenera foarte repede. Îți arunc o sticlă molotov pe tine, a luat foc copilul, ce faci? Da. Vom vedea care va fi finalul acestor manifestări în stradă. Vom vedea dacă în această seară vor mai avea loc sau nu, dacă se va duce până pe 13 februarie sau nu. Cert este că și la Pașcani au fost câteva încercări nereușite cu 5, 10, 15, 20 de persoane. Evident și cuvinte grele la adresa pășcănelor care nu au ieșit, nu e așa, pentru că sunt PSD-iști. În realitate, situația nu este deloc așa. Nu putem împărți țara, orașul, în cele două categorii, PSD-iști, ciuma roșie și restul. Este o jignire colosală adusă la... Am văzut pe Facebook că adusă era... la adresa celor care nu au ieșit din casă din zeci de motive, poate chiar și de mulțumire, pentru că sunt categorii sociale care în momentul de față sunt mulțumite și în așteptarea promisiunilor care au fost exprimate pentru a fi puse în practică, da, acelor măsuri guvernamentale, adică sunt pensionari, sunt funcționari, oameni care lucrează în sistem de stat. Dar sunt salariați care... Salariați care așteaptă... Chiar dacă sunt mediu privat... de aceste majori cu 20% și așteaptă... Chiar dacă sunt în mediu privat, fie, se bucură că se măresc salariile. Să fie puse în practică aceste măsuri. De exemplu, în mediu privat. Toată lumea așteaptă acea lege a prevenției în materie de control fiscal, nu e așa, pentru a înlătura abuzurile... Până acum venea în control, sigur trebuia ori să-i pregătești amenda, ori să-i pregătești mită, știi, ca să nu-ți dea amenda. În zona televizorului și a celor care lucrează în presă, da, în publicitate, se așteaptă acea măsură cu TVA 0% să fie implementată. Și sunt măsuri matematice exprimate, da, aflate pe agenda Guvernului, care să fie duse, să fie implementate, să fie duse la bun sfârșit. Așadar, este de neimaginat să fie pusă această etichetă. Cei care au ieșit în stradă sunt buni, cei care nu au ieșit în stradă sunt PSD-iști, ciuma roșie, deci cu alte cuvinte sunt răi. Să nu uităm că o bună parte din cei care au ieșit în stradă sunt subvenționați, susținuți financiar de cei care nu au ieșit în stradă. Părinții celor care au ieșit în stradă plătesc cheltuielile multora din cei care au fost în stradă, studenți, elevi sau... Păi, vreau să-ți dau un exemplu așa. În Iași era o clasă de elevi. Când ți-au dat părinți telefon, nu răspundea copilul, până la urmă răspunsând la manifestație, elevul fiind din Pașcani. Dar ce manifestezi? Ce protestezi tu acolo? Elevii aia s-au luat în gașcă. Au venit la mine, la cămin, m-au scos. Bun. S-au dus în gașcă la manifestație, la protest. Păi ei sunt elevi, a 9-a, 10-a, 11-a, 12-a. Nu că n-au drept de vot sau n-au drept să manifesteze. Au drept să manifesteze. Dar când te uiți în ansamblu, câți protestanți au fost? 200.000, 300.000? Foarte mulți sunt și din elevi. Este dreptul lor să-și dorească o țară, da, mai bună. Dar nu înseamnă că ei ar fi avut cumva posibilitatea de a vota să fie în contrabalans cu cei care au este votat. Este dreptul lor să-și dorească o țară mai bună și poate... Nu spun că n-au dreptul să manifeste. Poate da. România n-a fost obișnuită cu astfel de exerciții democratice. Poate ar trebui să fie mai dese. Da. Mai dese, dar cu motiv. Și frumoase, adică fără violențe. Problema este alta. Trebuie, repet, clarificată această paradigmă. Dacă strada poate dicta politici guvernamentale și poate înlătura
democrația parlamentară, pentru că asta se scandează și asta se cere în momentul de față. Democrația. Pentru că dacă așa stau lucrurile și acolo este îndreptată dorința comună a celor din stradă, este greșit din punctul meu de vedere. Democrația poate fi păzită de o... Ceea ce am studiat, nu e neapărat, dar într-adevăr se pune și în practică, se vede. De o republică parlamentară, unde președintele nu are chiar atât de mare rol în conducere, ci mai mult simbolic, unde guvernul este făcut de majoritățile parlamentare, sau de o monarhie constituțională. Singurul stat din lume unde este republică prezidențială și funcționează democrația bine, este Statele Unite ale Americii. Restul sunt țări din America de Sud, unde președintele are o putere, poate să dirigeze instituții de forță și numai, acele numai democrații corecte. Și Statele Unite au avut loc alegeri cu un rezultat nemulțumitor pentru o parte din cetățenii Statelor Unite. Corect, dar acolo sunt proteste, alte sunt mijloace de reglaj. Acolo Parlamentul sau Senatul l-a adus la... Poți să-l aducă la vorbitor pe domnul președinte. Sunt proteste de amploare și în Statele Unite, dar nu s-a pus niciodată problema înlăturării rezultatului alegerilor. Sau a Parlamentului, da. Nu s-a pus în discuție problema asta. Ori, se pare că principala temă de astăzi, este înlăturarea. Este înlăturarea actualului guvern și organizarea de alegeri parlamentare. Dacă ar fi să fac o glumă, din punct de vedere jurnalistic, mie mi-ar conveni ca mâine să fie din nou alegeri, nu? Pentru da, că, avem nu? Ce pentru, vorbi, avem un rating. Televiziunea este, cum să zic așa... Este un subiect, este o mană cerească. Nu? Și din punct de vedere financiar și al subiectelor puse în discuție și așa mai departe. În realitate, ar însemna un adevărat haos în România. Uite, numai de când sunt manifestațiile astea pe stradă, cu cât s-a urcat euro. Da. Și nu artificial. Sincer, eu mă aștept ca aceste... ecoul acestor manifestații să se resimtă nu foarte târziu și la Pașcan și poate chiar în alte localități din țară. Sunt aproape convins că puterea exemplului se va revărsa și asupra municipiului Pașcan. Sunt aproape convins că acest subiect, invitația oamenilor în stradă va fi adresată cât de curând pe diverse subiecte, motive și cred eu chiar pe organizarea unui referendum la Pașcan și vom vedea cum vor sta lucrurile imediat dacă au fost epuizate aceste nemulțumiri și forțe sociale sau dacă se vor amplifica de la centru înspre teritoriu, în funcție de agenda publică a fiecăruia. Am voie să mă întreb dacă guvernul a mai tăiat bani de la SRI, de exemplu. Unul din organismele de forță. Cum SRI DNA este binomul numit undeva. Vai, instituție de forță. Mă gândesc dacă s-a tăiat acolo puțin din buget. Este vreo contribuție la an, nu la agenții de teren, la oameni din spate. Sunt comentatori care pun în lumină și... Da, pun în lumină chestia asta. Spun că... Pentru că și în istorie la fel a fost. Un împărat care la un moment dat a dat stipendii către garda pretoriană, cei care ofereau informații, un gen de serie acum, a fost foarte bine privit și săltat. În momentul în care a tăiat din bugetul aceea, a căzut sub cuțitele lor. De faptul că președintele României, șeful CSAT-ului, în loc să intervină cu puterea și obligațiile din fișa postului, da, să fie de a modera, face apel la cal, de a potoli lucrurile în România, faptul că președintele încurajează astfel de evenimente, faptul că președintele, în loc să stea în țară și să aibă un dialog cu partidele parlamentare, cu guvernanții, cu oamenii străzii, pentru a rezolva aceste probleme, preferă să meargă în străinătate și de la pupitrul Uniunii Europene sau din altă parte se laudă că poporul lui a ieșit în stradă, faptul că același președinte
în loc să aibă control asupra serviciilor secrete și să le pună la treabă tocmai pentru a controla România, situația României, în pentru a securiza, european, pentru tace în momentul de față și preferă ca aceste energii să se consume indiferent cum, pentru că este în folosul domniei sale, în ecuația politică pe care o are, mă face să cred că în acest context, da, instituțiile de forță își au locul lor bine definit. Și dacă aceste pretenții în legătură cu ordonanțele, care s-au transformat, au fost anulate, iată, sunt transformate în proiecte de lege pentru a fi discutate. Dacă discuțiile vor continua exact în sensul ăsta, să nu fie modificat codul penal, să nu fie aduse acele modificări care au fost cerute de Curtea Constituțională. Dacă, în mod evident, în sensul corect, adică dacă sunt necesare corecții, să fie aduse corecții. Da, da. Dar, cred eu, aceste modificări trebuie făcute. Dacă se luptă împotriva acestor modificări, repet, cu corecțiile necesare, ei bine, am sentimentul că, de fapt, interesul și lupta este a altora și interesul este altul decât cel al poporului român. Și anume că este o luptă între sisteme, da? Un sistem juridic opresiv care a avut nevoie de un pachet de instrumente legislative prin intermediul cărora să îi aducă în situația vulnerabilă pe politicieni și pentru a-i controla pe politicieni. Pentru că abuzul în serviciu este cu precădere pentru cei din spațiu public, adică pentru politicieni. Și fără acest pachet de instrumente, aceste instituții sunt vulnerabile și nu mai pot să-și ducă la bun sfârșit. Am avut așa ceva imediat după război. S-au făcut tribunalele populare, în care era acuzarea, era cea care dădea și mai și hotăra, totul era procurorul, judecătorul, dar consemna ceea ce era acuzarea și s-au băgat la tocător. Fac aici o paranteză pentru că sunt foarte multe comentarii pe chestiunea asta. Deci, nu are nicio legătură furtul cu abuzul în serviciu. Furtul este infracțiune separată. Nu s-a discutat despre ea să fie scoasă din codul penal, vorbind doar de infracțiunea de abuz în serviciu. Deci cine fură este judecat, sunt legi și trimis unde este locul lui. Iar în ceea ce privește abuzul în serviciu, sunt foarte multe abuzuri. Pe abuzul în serviciu. Exact, pe modul cum a fost reglementată această infracțiune, motiv pentru care, iată, se impune modificarea ei. În mod evident, sunt nuanțe care trebuie clarificate, sunt chestiuni care trebuie rezolvate. Dar să fie dat la o parte acest subiect, noi nu mai discutăm despre ei, pentru că nu vrea strada, sau nu vor ONG-urile, sau nu vor... nu vrea procurorul general. Unde? În ce țară civilizată procurorul general are opinii politice? În ce țară civilizată procurorul și judecătorii sunt în prima legătură cu oportunitatea unei legi? Aici m-a atras și pe mine și m-a pus un semn de întrebare. Deci știm că sunt puterile în stat. Puterea legislativă, puterea executivă, puterea judecătorească. O parte din puterea judecătorească este DNA-ul. O parte s-a dat, guvernul a dat o ordonanță, DNA-ul nu este, atenție. O parte nu este nici deci DNA-ul nu face parte din puterea judecătorească. Nu, judecătorii sunt puterea judecătorească este reprezentată de judecător. Corect, dar în sistemul ăsta legislativ, procurorii au și ei un rol, să facă dosare pentru a reprezenta instanțelor. DNA-ul, la un moment dat, a început să facă niște instrumentări să-i acuze pe miniștrii care au dat ordonanța și să înceapă să-i cerceteze. Începea un demers din ăsta. Păi asta e emisiunea unei puteri în cealaltă putere. Da, dacă sunt suspiciuni de încălcare a legii, atunci este altceva. Dar verificarea oportunității, deci actul administrativ, politic, este... nu poate fi încadrat cum a spus un judecător. Da? Nu contează, este legea bună, rea, eu merg pe lege. Cine a făcut-o? Cum a făcut-o? Asta e treaba legislativului. Eu sunt judecător. Oportunitate. Atunci tu, ca anchetator, ce să anchetezi?
Da, vom vedea... Nu, asta mi s-a părut mie, nu sunt jurist. Cum anume vor fi clarificate aceste lucruri. Repet, sunt multe probleme puse în discuție. Aceste, să spun, energii care au fost consumate până în momentul de față, ar fi păcat ca în final să nu fie un rezultat, măcar în sensul să fie trase o serie de concluzii, da? Să fie o agendă publică desprinsă din aceste manifestări. Și de îmbunătățirea foarte clar exprimată, noastră. Foarte vizibil și agenda care să fie împărtășită, discutată, negociată, clarificată cu cei care în momentul de față au fost delegați prin vot, da? Vot democratic să dețină puterea. Urmăresc cu atenție acest final și să vedem unde ajungem. Dacă nu, cumva, vom avea o altă orânduire, da? Ferească Dumnezeu. Să luăm un pic de pauză de publicitate. Cosarom. Savurează diferența. Brutăria Țac Țac. De aproape două decenii reușim să facem ca produsele noastre să fie asociate sunetului atât de cunoscut al morii. Țac Țac însoțește cu pasiune și răbdare tot ceea ce știți că se învârte mai bine într-o brutărie cu adevărat domnească. Vă așteptăm să prindeți miresmele cuptoarelor unde pâinea și produsele de patiserie poartă pecetea domnească la brutăria Țac Țac. În 10 ani am construit 514 km de drumuri, oferind o infrastructură corespunzătoare pentru 57 de localități din mediul rural și urban. De 10 ani comercializăm materiale de calitate, beton și fier beton, cărămidă și vecea pentru zidării, termoizolații, finisaje, acoperișuri și garduri. Vino și tu la depozitul din Târgu Frumos, strada Justiției, numărul 25, pentru a beneficia de o gamă largă de produse. Toți clienții beneficiază de consiliere tehnică, certificate de calitate, livrare gratuită și descărcare cu Macaraua. Echisam, pasiune pentru drumuri, materiale de calitate. Pentru noi, conceptul de personalizare semnifică un crez, un scop, ceea ce facem în fiecare zi. Intenționăm să extindem acest concept la absolut tot ceea ce ne înconjoară, pentru că noi credem în produsele și spațiile care ne reprezintă. Tocmai de aceea, atunci când ai nevoie de tâmplărie PVC, apelezi la noi. Un partener pentru viitor. Imaginează-ți că felul în care te uiți la televizor se schimbă, pentru că tu poți controla timpul. Imaginează-ți că tu alegi când și unde urmărești emisiunile preferate. Cu noul MediaBox Horizon de la UPC, totul devine realitate. Vino acum în magazinele UPC să testezi noul Horizon. În plus, ai 50% reducere la abonamentele Play Familia și Play Maxim. Apa Vital. Grijă de apă, grijă de oraș. Dacă vă aflați la școală și se declanșează un cutremur, păstrați-vă calmul. Protejați-vă sub pupitre, îndepărtați-vă de ferestre, pereți exteriori sau obiecte care pot vătăma. Cadrul didactic va deschide ușa clasei și se va proteja lângă un perete interior de rezistență. Evacuarea din clădire se realizează coordonat după terminarea cutremurului și verificarea căilor de evacuare. O campanie a Ministerului Afacerilor Interne. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic fructe și legume.
Bine am revenit în emisiune, dragii mei telespectatori. PNL-ul a făcut o conferință de presă prin care s-a arătat nemulțumit de niște hotărâri, de niște proiecte de hotărâri nu au fost puse pe masă. Da, PNL-ul, PNL Pașcani, încearcă să rămână totuși în actualitate, n-au reacționat până în prezent, n-au achesat, nu s-au lipit, să spunem așa, de ceea ce se întâmplă în stradă cu aceste manifestări. Au ieșit, în schimb, în cadrul unei conferințe de presă și au anunțat, mă rog, și-au anunțat într-un fel agenda pentru viitorul apropiat. Sunt câteva proiecte pe care ei le-au depus la Consiliul Local pentru a fi dezbătute și care n-au intrat până în momentul de față în dezbatere. Ei au dreptate din acest punct de vedere. Chiar dacă sunt din opoziție, ar trebui, cred eu, și așa trebuie să stea lucrurile, să intre în dezbaterea Consiliului Local și chiar dacă proiectele vin din partea consilierilor din opoziție, dacă ele sunt bune, să fie supuse voturi și trecute pentru cetățean, să fie chiar dacă proiecte. Nu sunt suficient de bine făcute din punct de vedere administrativ, să fie corectate. E o discuție în Consiliul Local, nu? E o discuție. Este, mă rog, așa, o cutumă, o prostie, un reflex greu de înțeles. Dacă sunt de la el, alții nu votăm. Da, s-a întâmplat asta și pe timpul fostului primar Grigore Crăcinescu. Trebuie să ne aducem aminte, de exemplu, de proiectele puse în dezbatere de fostul consilier independent Ionise Aflăcoaie, da? Pornind de la proiectul cu bursele, care a avut așa o reacție negativă, vehementă din partea consilierilor PNL, proiectul cu cimitirul. Nici acum nu s-a mai rezolvat această problemă cu cimitirul. Și iată, s-a schimbat adevărat puterea primar PSD-ist, domnul Dumitru Pantazie, dar problemele au rămas în structură. Nu e așa? Dacă tu ești din opoziție, nu ai majoritate, vii cu un proiect, nu contează că este bun, că ar fi folositor, mai așteaptă. Mai vedem noi, poate niciodată. Abordarea asta este total greșită. Nu își înțeleg menirea. Ei s-au dus acolo consilieri locali, indiferent din partea cărei formațiuni, pentru cetățeni. Nu s-au dus ca să ce? Nimeni, îndrăznesc să spun că nimeni din cei 19 consilieri locali care se află... Nu gândește așa. Așa, nu poate să susțină, nu l-am văzut din expresia publică, din ceea ce fac, din modul cum vorbesc. Nu am văzut pe nimeni din cei 19 care să aibă o abordare dezbrăcată de interesul politic. Fie se încadrează într-o directivă trasată de liderul politic, exprimată sau nu, nu pot ieși din cuvântul șefului sau nu se face, noi așa sunt alături de colegii mei, fie sunt ordine foarte clare, matematice, hotărârea asta trece, proiectul ăsta trece, ăla nu și așa mai departe. Ce ar câștiga, de exemplu, să fie o hotărâre, un proiect de hotărâre făcut de PNL, nu pentru cetățean, și dacă și PSD-ul să nu aprobe și să nu treacă? Ele trebuie discutate în primul rând. PNL-ul a depus încă din campanie electorală. A fost un proiect depus pentru a obține capitală electorală. Acel proiect pentru obținerea de facilități fiscale investitorilor, da? Cu schemele de minimis. Da. Bun. Proiectul respectiv a rămas exact așa cum a fost depus. În sensul că erau necesare, n-a fost discutat pentru că erau necesare o serie de avize de pe la unele instituții ale statului care reglementează aceste ajutoare. Da. Nu este clar ce răspunsuri au fost primite, dacă proiectul este complet sau nu. El a fost întors pentru că erau necesare niște documentații suplimentare. Nu, dar aceste documentații se fac și iar se intră în circuit cu el. Nu este clar dacă toate aceste documentații au fost parcurse și sunt disponibile la dosar, dar subiectul trebuie epuizat. Este extrem de important să aflăm acum, nu peste 100 de ani. Dacă se schimbă condițiile. Dacă administrația locală, Consiliul Local, poate oferi o sumă de facilități fiscale investitorilor, cum arată aceste scheme
Și în ce măsură pot ajuta și pot determina infuzii de capital, îi pot ajuta pe investitori să investească la Pașcan, nu-i așa, urmând să facă noi locuri de muncă. Da, da. Până ce nu epuizăm acest subiect, până ce nu-l dezbatem, să fie aprobată hotărârea, să fie foarte clar în ce constă această schemă, cât câștigă, ce câștigă, cine câștigă, care sunt facilitățile, așa încât investitorii să aibă o expresie a administrației locale, da? Și să spună, doamne, iată, Pașcanul ne oferă 3 lei. Spun, vin, vreau să-i câștig, da? Așa, vin să fac investiții la Pașcan sau nu vin să fac investiții la Pașcan? Până când nu vom epuiza acest subiect, nu putem spune că ne interesează fie încurajarea creierii de noi locuri de muncă, fie încurajarea dezvoltarea. De altfel, dacă ar fi să economic. Am o concluzie, administrația locală de-a lungul timpului n-a încurajat niciodată mediul de afaceri și investițiile în Pașcan. Sunt zeci de cereri de concesiune depuse la primărie de către cei care vor să investească, fie într-un butic, fie să facă ceva pentru el și mai dă 3 lei, 4 lei, 5 lei la primărie, taxe și impozite. Spunea că sunt zeci de astfel de cereri în așteptare, nu de acum, de ani de zile, blocate de fostul secretar Mircea Zuzan, dar și de alții. Unii dintre ei, titularii cererilor, au și pus în practică investițiile respective. Au ocupat spațiul public și sunt în culpă în momentul de față. Adică... Că tu începe că noi îți dăm. S-a propus intrarea lor în legalitate, că administrația locală va face ceva pentru a-i aduce în legalitate. Nu s-a întâmplat lucrul ăsta nici acum și sunt suspendați din acest punct de vedere. Ori, repet, primăria Pașcan n-a fost în stare nici măcar să rezolve această problemă. Mai mult, nu avem un obor, nu avem spații foarte clar definite în ceea ce privește comerțul, pentru meșteșugari, pentru producători. Pe nicio linie, pe niciun segment, administrația locală nu contribuie, nu ajută cu absolut nimic, blochează cât se poate fiecare funcționar pe acolo care are ceva de spus sau de făcut în această zonă, mai pune o virgulă, mai pune un punct, o așteptare pentru a nu se îndeplini cererile depuse de acești oameni. Și tot discutăm, nu-i așa, că trebuie făcută și în Pașcan o platformă, un parc industrial care să fie pus la dispoziția investitorilor. Toate sunt deziderate, sunt teorii care nici măcar nu au fost analizate. Nu știm. Dacă undeva în ore așa. Nu știm. Deci vorbește șeful județului că la Pașcan în câțiva ani de zile va fi făcut un parc industrial. Un parc industrial. Unde? La Pașcan. Bine, poate la Pașcan. Pe primărie sau unde anume. Deci, culmea, avem șeful județului care este mai interesat decât de cei din administrația locală să discute acest subiect. Dar trebuie clarificat. Avem potențial sau nu? Avem interes sau nu avem? Vrem sau nu vrem? Avem spațiu. Haideți să identificăm terenul, nu-l avem, să-l cumpărăm, să-l utilăm și să-l punem la dispoziție. Nu se discută, nu se face un pas înainte pe acest segment. Nu înțeleg de ce. Deși atât primarul, cât și o parte dintre consilieri sunt oameni de afaceri. Ori sunt în situația unui dublu discurs, adică fiind oameni de afaceri, dar și nu sunt interesați în același timp. Da. Din punct de vedere politic, spun că vor să facă, iar din punct de vedere al protejării afacerilor pe care le au, personale, au o altă manieră de abordare, ori suntem în zona unei nepăsări lasă-mă, că trece și așa. Care a caracterizat practic Lez activitatea FM, administrativă din 90 și până acum. Deci, și ar mai fi, de exemplu, un proiect. Acel proiect de ridicare a mașinilor fără stăpân. De ce să nu fie aprobat? Adică nu ai nevoie de un cadru, pentru că poliția locală a spus, doamne, noi nu putem să le ridicăm, că nu avem o normă. Da. Da? Nu avem competențe. Păi, Consiliul Local este obligat să facă astfel de norme, să creeze cadrul legislativ și să le spună, oameni buni, treceți la treabă. Asta e primul pas pentru viitoarele parcări. Da. Deci, sunt câteva proiecte care, într-adevăr, merită discutate. Este și acel proiect cu
organizarea referendumului anti-apa vital motivează liberalii că, iată, este o promisiune electorală și ea trebuie ținută, da. Înțeleg din declarațiile domnului Pintilie că este mai degrabă o chestiune formală. Adică, hai în Consiliul Local, știm că voi votați împotriva, adică voi PSD-iști. Obligația mea de politician este să revin cu subiectul că am promis Pășcăneanu că vreau să fac asta. Voi faceți-vă de rușine încă o dată, adică votați împotrivă. Eu mi-am rezolvat promisiunea, voi v-ați făcut din nou de rușine votând împotrivă și problema este rezolvată. În realitate, nu putem să nu vedem lucrurile exact așa cum stau. În realitatea... Din teren, de locală. Da, apa vitală funcționează deja de mult timp. Nu despre asta vreau să vorbesc. Despre altceva. Organizăm, să presupunem că în februarie va avea loc că cele 3 sau 4 proiecte ale PNL vor fi pe ordine de zi. Și că va fi pus în discuție acest proiect referendum. Cu referendum. Păi din vară, din a doua parte a anului, încep investițiile pe apă și canalizare, 13 milioane de euro din fonduri europene. Eu pun în discuție oportunitatea organizării unui referendum cu câteva luni de zile înainte de începerea unei investiții, cele mai mari investiții din Pașcani. Cum poți să explici lucrul ăsta? Pentru că aprobarea, organizarea referendumului este clar, este aproape echivalent cu renunțarea la aceste investiții. Dar nu știu de ce tot au rămas cramponați în lupta pentru asta. Pentru că este o promisiune, iată, și există încă un electorat din ce în ce mai mic, dar activ sub anonimat, care tot impulsionează, mai ales pe internet. Ați promis că organizați referendum și nu v-ați ținut de promisiune. Și iată, aceste impulsuri determină și astfel de reacții publice. Consilierii vor război în loc de mediere. Mai vor să mai facă medierea cu apa vital, mai ales că apa vital a promis că, și nu că a promis, începe proiectul de investiții. Că am văzut în articol scris peste tot străzi. Deci a fost un proiect de hotărâre în ultima ședință a Consiliului Local, prin care la solicitarea Asociației Județene Arsacis, asociație din care face parte și Pașcaniu, asociația a solicitat o mediere, o întâlnire, să spunem așa, este o etapă juridică înainte de proces. A solicitat o mediere. Înțelegere. Pe care să aibă sau nu o înțelegere finală, dar mediere înseamnă, doamne, ne întâlnim, discutăm și vedem dacă ajunge sau nu la o înțelegere. Pe acele hotărâri cu privire la redevența la apă, pe scurt, Pașcaniu a încasat o redevență la apă până acum pe baza unei hotărâri care a fost anulată în instanță în urma unei acțiuni făcute de domnul Popa și domnul Moțatu. În urma anulării acelei hotărâri, cei din primărie au spus că nu mai au cadru legal pentru facturarea redevenței. Între timp, Consiliul Local a aprobat o hotărâre prin care redevența să nu mai fie calculată în funcție de cantitatea de apă vândută, raportată la bunurile de retur, ci cât e creditul BEI, cât este rata de 1,8 milioane de lei pentru un împrumutul care l-a contractat Pașcaniu pentru reabilitarea rețelelor aducțiunii de apă și a stației de epurare, care au fost predate operatorului Eșan odată cu delegarea serviciilor. Dar și această hotărâre a fost atacată în instanță de către Asociația Județeană Arsacis. Și primăria Pașcan, la rândul ei, intenționează să dea Arsacis în judecată pentru a impune la plată acea redevență și fiind, iată... Într-un litigiu, primăria pe de o parte, de cealaltă parte, asociația și operatorul Eșan, s-a cerut această mediere. Ei bine, consilierii din opoziție și nu doar, și câțiva din PSD, au refuzat o astfel de întâlnire, o astfel de mediere, invocând hotărârea 88, prin care redevența să fie plătită în suma datoriei către BEL, adică 1,8 milioane lei pe an, fără niciun fel de discuție suplimentară. Ori, din punctul meu de vedere, cred că a fost o greșeală, pentru că
Dacă, eu sper să nu am dreptate, sper să nu se întâmple așa, dar așa cum văd eu că se vor întâmpla, se așează lucrurile, și dacă ar fi să analizăm experiențele anterioare și capacitățile de apărare și tehnice ale celor în cauză, pe de o parte primăria care este dezbrăcată, lipsită de asistență juridică competentă, de cealaltă parte Apa Vital și Arsaces, care beneficiază de juriști, case de avocatură speciale și așa mai departe, și istoria proceselor de până acum, este foarte probabil ca Pașcaniu să aibă de suferit din acest război. Practic, ce au cerut inclusiv militanții anti-Apa Vital? Bă, Apa Vital să plătească redevența 1,8 milioane de lei, exact cum s-a solicitat prin hotărâre aprobată de consilieri. Problema este următoarea, că noi vedem acest litigiu între primărie și Apa Vital. Ori în realitate litigiu este și între, problemele este în primărie și sunt între primărie și Arsaces, ceea ce complică foarte mult lucrurile. Noi facem parte din Arsaces. Suntem în judecată cu noi. O asociație județeană. Da. Odată ce am intrat în aceasta, am aderat la această asociație, ne-am împărtășit și regulile și regulamentul respectiv. Noi în Arsaces avem doar un singur vot. Chiar dacă Consiliul Local a aprobat o hotărâre cu majoritate de voturi, acea hotărâre nu poate fi impusă asociației din care Pașcaniu face parte. Pentru că ceilalți primari din Arsaces au refuzat hotărârea, nu și-au însușit-o. Și pe bună dreptate, ei n-au fost de acord să renunțe la partea lor de redevență pentru a da banii municipiului Pașcani. Și atunci au refuzat însușirea acelei hotărâri. Dar, repet, o astfel de analiză este refuzată la Pașcani. Războiul este văzut doar între Pașcani și operatorul Apa Vital, care este un executant. Da? Un executant al regulilor trasate impuse de Asociația Județeană. Ori dacă se va ajunge până la urmă la o hotărâre în urma căreia să fie respectată hotărârea 88 a Consiliului Local, automat vor fi efecte în prețul apei. Doar pentru Pașcani. Pentru a fi acoperită această, această obligație. N-am văzut astfel de analize. Asta aș fi vrut să văd astfel de analize cu subiect și predicat. Pur și simplu să respingi discuții din principiu. Nu avem ce discuta, fără să te gândești la ziua de mâine. Din punctul meu de vedere, este riscant. Da? Dacă mâine Pașcaniu pierde, sau dacă mâine Pașcaniu va avea de suferit prin aceste posibile măsuri de majorare a prețului, atunci cine răspunde? Practic se transferă o astfel de obligație din bugetul administrației locale, da? Sau din bugetul, scuze, din bugetul din bugetul administrației locale care plătește în momentul de față redevența. Către cetățean. Către cetățean. Pentru că banii urmează să fie colectați prin preț de la cetățean. De la factură. Este bine sau este rău? Sper, repet, sper să nu se întâmple așa. Dar coordonatele, așa cum se văd ele în momentul de față, cam acolo duc. Întotdeauna când s-a mers la furie, nu s-a luat logica lucrurilor. Ca și cum ai juca șah doar așa furios, doar să-i dai șahul celălalt și nu neapărat să vezi strategia. Cu dosarul Perla Neagră s-a... Dosarul Perla Neagră este exact în linia celor discutate la începutul emisiunii. Abuz în serviciu, da? Da. Bun. Dosarul a fost retrimis procurorilor DNA pe motiv că nu sunt probe. Adică procurorii au scris acolo că primarul Dumitru Pantaze și funcționarii care au fost trimiși în judecată se fac vinovați, fie de abuz în serviciu, fie de fals material și uz de fals și așa mai departe. Bun. Doar că procurorii n-au reușit să pună probe în spatele acuzațiilor. Doar au scris și atât. Au făcut o afirmație. Așa se pare. Motiv pentru care judecătorii au încheiat procesul și au retrimis dosarul la parchet. Asta înseamnă că cei în cauză nu au fost trimiși în judecată. Bun. Să nu uităm totuși de ceea ce s-a întâmplat din momentul în care
funcționarii au fost anchetați, trimiși în judecată. Au fost suspendați din funcție. Da. În momentul de față, ei trebuie repuși în funcție, iar salariile să le fie plătite. Corect. Retroactiv. Un nou exemplu, că această infracțiune de abuz în serviciu trebuie reglementată. Trebuie analizată și atât de bine reglementată, încât să nu dea să facă loc abuzului, abuzului de putere, abuzului de interpretare. Da? Și nu e singurul caz, da? Da. Ca ele sunt atâtea exact. La nivel. Am avut un articol săptămâna trecută despre faptul că un bătrân a vrut să așeze pe o bancă în centru, și în centru, în fața primăriei, venind de la spital, și n-a avut unde. Și săracul a căzut din neputință și a fost șulat la bătaie. Aș vrea să bat obrazul primăriei Pașcani. Asta pentru că, deși au promis că vor pune imediat bănci pe acest tronson de la spital până spital, în centru, în zona spitalului, în zona parchetului, până spre finanțele locale, mă refer în zona de la municipiului Pașcani, n-au făcut-o până acum. Probabil nu este foarte important pentru ei faptul că oamenii au nevoie de să se odihnească. Probabil nu simt, da. Nu empatizează, aici nu înțeleg. Aici sunt niște zone. Este școala generală 3. Mulți bunici vin sau părinți vin în întâmpinarea copiilor zona, care ies în la școală. Spitalului, acest om este a spus-o foarte clar. În zona spitalului nu există nicio bancă. Da? Dacă ești la spital, te-ai dus pentru o injecție, o transfuzie sau ceva, ți s-a făcut rău, riști să ai exact soarta pe care a avut-o acest domn. Da? Să cadă. Cum a căzut acest domn? A căzut din picioare, a fost luat la bătaie cu picioarele de un dement, da? Crezând că e beat. Este beat. Băi, și chiar dacă era așa beat. Așa să fi fost, tot nu avea. Chiar dacă era beat omul, ce trebuie să-l bat? Bun, dar, repet, pentru că n-a găsit în zonă o bancă pe care să se așeze, da? Repet, domnii de la primărie, încă o dată, una spun și alta fac. Atrag atenția în contextul în care primăria Pașcani are în depozite bănci, câteva zeci de bănci, așteaptă să le pună când. Dacă nu le pui acum, nu înțeleg de ce le țin, pur și simplu. Fac aici o paranteză. Dar în loc să rezolve problemele care cu adevărat dor, da? Continuă să taie copaci. Astăzi, la fel, au venit cu drujba, fără niciun specialist, fără nimic, da? Doi cu drujba, doi cu căruța, au rezolvat aici câțiva copaci în centrul municipiului. După ce criterii, încă o dată mă întreb, după ce criterii se taie copacii, de ce nu pun alți copaci în loc, dacă au un plan foarte concret în acest sens? Dar cine coordonează? Nu știu, că am pus de 1000 de ori această întrebare. Că trebuie să... Totdeauna la român așa este. Un șef are... Copacul nu era... Era chiar verde. De ce să-l tai? Poate trebuia mulțumit cineva cu lemne de foc. Da. Deci, revenind la bănci, aceste bănci trebuie spuse. Trebuie spuse și trebuie înțeles faptul că oamenii au nevoie de aceste... Utilități, până la urmă. Că e o utilitate să stai pe o bancă în apropierea spitalului, școlii, chiar la primărie. Nu prea simt. Ei dacă fac administrație din mașină, ei dacă au o anumită vârstă, nu prea înțeleg pe ea, mă, care sunt bolnavi, care se deplasează cu greu de la spital sau înspre spital. Cei care au părinți, poate că părinți, unchi, ceva, bă, tot cu mașina îi deplasează și pe aia, da. N-au cum. Da. Cam, dacă ai bile... Da, am. Hai, vedem. Am bilă neagră pentru cei de la primăria Pașcani, pentru că nu pun bănci. Dar taie copaci, da? O bilă mare, neagră pentru ei, că nu sunt în stare să facă chestiuni elementare. Da? Ai bănci, trimite pe cineva să le pună pe stradă. Nu, trebuie neapărat să le punem în ciment. Le pune-le așa cum sunt. Pe esplanadă sunt atâtea bănci care nu sunt puse în ciment. Adică
Fă ceva! Fă ceva pentru cei care te-au ales. Deci bilă neagră pentru ei, e foarte clar. Așa, bilă neagră pentru președintele României, care nu mai este președintele meu. Nu o să ajungă la el, nu o să află niciodată, probabil că... Dar mai știi? Poate vreun serist. La Pașcan, iată... Da. Dar fără niciun fel de abținere, bilă neagră, repet, pentru că am încetat să mai fie președintele meu, pentru că eu l-am ales. Și a multora care sunt convins că sunt la fel de dezamăgiți. Bilă albă... Ai? Nu am. Nici eu n-am bilă albă azi, nu știu. Că nu sunt fapte de... Împotrivă, chiar mă îngrijorează un pic viitorul țării. Tare n-aș vrea să ajungă ca în Ucraina. Simt așa că nu e bine. Totdeauna când s-au tulburat apele, s-au prins pești cei grași. Dar peștii cei grași nu sunt politicii, suntem noi și resursele noastre. Iar bilă neagră pentru cei inconștienți. Pentru sunt toți și inconștienți. Și în rândul politicienilor pești, rechinii grași. Da, dar nu pentru asta. Ei ne prind pe noi. Bun. Acestea fiind spuse, dragii mei, să ne înțelepțim. O seară frumoasă. O seară frumoasă. La revedere.